Săptămâna aceasta a marcat o răcire și mai pronunțată a relațiilor dintre Rusia și Israel. Acestea au început să se răcească încă din primăvara acestui an, când Rusia a întreprins acțiuni diplomatice și culturale ca răspuns la condamnarea israeliană a invaziei sale în Ucraina. Săptămâna aceasta, luni, fostul președinte rus Dmitri Medvedev a avertizat Israelul că furnizarea de arme Kievului va distruge relațiile dintre cele două țări. Medvedev, care este acum șef adjunct al Consiliului de Securitate al Rusiei, a declarat că înarmarea Ucrainei ar fi un pas foarte nesăbuit. Existau voci care cereau Israelului să ofere arme defensive Ucrainei. Poziția oficială a Israelului este aceea de a sprijini Ucraina în mod diplomatic și de a trimite ajutor umanitar, dar nu de a trimite arme. Tot săptămâna aceasta, ministrul apărării Benny Gantz s-a întâlnit cu ambasadorii statelor membre ale UE în Israel. Pe lângă alte subiecte discutate, Benny Gantz a reafirmat sprijinul Israelului pentru poporul ucrainean și condamnarea acestuia față de invazia rusă a acestei națiuni. El a promis de asemenea că Israelul va continua să ofere ajutor umanitar poporului ucrainean. Locul Uniunii Europene, format din 27 de membri, a aprobat o nouă listă de sancțiuni împotriva a 8 entități și persoane iraniene în urma vânzării de drone sinucigașe avansate kamikaze către Rusia. Amintim că tot săptămâna aceasta Uniunea Europeană a mai votat o listă de sancțiuni din cauza reprimării sângeroase a manifestanților din Iran de către forțele loiale a Ayatollahului Khamenei. Sancțiunile vor include producătorul iranian de drone Shahed Aviation Industries, doi comandanți militari superiori și alți ofițeri ai gărzilor Revoluției Iraniene din spatele programului de drone al Republicii Islamice. Sancțiunile, inclusiv înghețarea activelor și interdicțiile de călătorie, au intrat în vigoare joi. Ucraina a raportat o serie de atacuri rusești, soldate cu morți în rândul civililor, în care s-au folosit drone Shahed 136 de fabricație iraniană, deoarece ofensiva rusă pare să fie încetinită, iar forțele ucrainiene au lansat o contraofensivă în estul țării, luând înapoi mari zone din teritoriul ocupat lunile precedente. Iranul continuă să nege că ar fi furnizat drone aliatului său rus. Presa internațională prezintă amplele manifestații împotriva regimului Khamenei, care cer înlăturarea liderului suprem pentru moartea mai multor persoane care nu s-au conformat regulilor islamiste ale Iranului. Dar mai există o parte mai puțin mediatizată, situația creștinilor din Iran. Organizații creștine, printre care și Christian Solidarity International și Middle East Concern, au tras un semnal de alarmă față de abuzurile autorităților iraniene împotriva creștinilor. În ultimele săptămâni, mai mulți creștini au fost arestați sau au dispărut fără urmă. Alții au primit deja condamnări la peste 10 ani de închisoare pentru simpla organizare a unei întâlniri de biserică de casă. Membrii Corpului Gărzii Revoluției Islamice sunt cunoscuți pentru brutalitatea cu care îi forțează pe creștini să semneze angajamente de a se abține de la întâlnirile cu alți creștini. Creștinismul este printre credințele minoritale oficiale din Iran, dar convertiții la creștinism nu sunt recunoscuți, nu au nicio protecție legală și sunt calomniați ca grupuri inamice ale unui cult sionist. Iranul s-a clasat pe locul 9 pe lista de monitorizare mondială din 2022 a Open Doors, a țărilor în care este cel mai dificil să fii creștin. Parlamentul Regatului Unit a votat în favoarea modificării legii ordinii publice pentru a implementa zone tampon de 150 de metri în jurul clinicilor de avort din Anglia și Țara Galilor. Sprijinită cu o majoritate largă de voturi, moțiunea ar putea deveni lege după ce va parcurge toate etapele celor două camere parlamentare. Propunerea a venit de la partidul de opoziție laburist, dar a primit și sprijinul altor partide. Potrivit BBC, proiectul de lege ar interzice influențarea, împiedicarea sau amenințarea, intimidarea sau hărțuirea, consilierea sau utilizarea mijloacelor grafice, fizice, verbale sau scrise pentru a informa participanții despre serviciile de avort. Fiona Bruce, un parlamentar creștin care este trimisul special al Regatului Unit pentru libertatea de exprimare sau de religie, a declarat că implicațiile largi ale amendamentului, cităm, contravin principiului de bază a securității statului de drept, încheia citatul. În încheiere, ea a întrebat retoric, de când a devenit ilegală rugăciunea în această țară? Alpha.